Într-o zi, Percy stătea în Tidmouth. Voia să se odihnească puțin acolo, deoarece erau după sărbători și depoul, stația, gara, era mai pustie decât deșertul. Fix când se pregătea să plece, deoarece s-a odihnit pentru prea mult timp și începuse să devină plictisitor, controlorul cel gras apăruse. Percy, îmi pare rău dacă te deranjezi din ce făceai tu acolo. Nu, domnule, l-a întrerupt Percy zâmbind. Bun, zise controlorul cel gras. Trebuie să tragi de urgență un vagon cu mărfuri până la docurile Brandam. Cu mare drag, domnule, zise Percy. Hip, hip, fluieră el. Nu a mai tras de mult un vagon cu mărfuri și iubea să facă asta, chiar dacă nu iubește nimic mai mult decât să tragă laptele și să ducă vagoanele de poștă. Controlorul cel gras i-a dat o sarcină foarte interesantă. Bine, Percy, știam că pot avea încredere în tine. Ești o locomotivă cu adevărat de încredere. Percy s-a înroșit. Da, domnule, nu vă voi dezamăgi, spuse el încrezător. Și domnul cel solid plecă. S-a cuplat la vagon și a luat-o pe viaduct. Pufăia vesel pe șine. I-a dat o împinsătură puternică vagonului și treceau ușor pe viaduct. Vai de mine, asta e încă în construcție și am văzut că au apărut câteva probleme acolo jos, zise Percy. Trecuse și pe lângă Kildane și se opri puțin ca să-și umple rezervorul cu apă. Perfect! Acum pot călători. Percy trecu pe drumul cel lung până la docurile Brandam, una dintre cele mai aglomerate locuri de pe insula Sodor. Într-un final, Percy ajunsese cu vagonul. Macazul fu schimbat, iar Percy s-a izbit de amortizorul liniei secundare. Nu prea e nimeni aici. Salut, Cranky! Strigă Percy de la depărtare. Bună, Percy! Răspunse Cranky zâmbindu-i. Știi cumva unde e Salty, locomotiva diesel? Da, du-te, e chiar aici, în marele depou. Mulțumesc, continuă el. Pufăi ușor până în depoul unde stătea Salty, că nu voia să-l deranjeze. Ahoi, capitane! Râse Salty cu Percy. Ce te aduce pe aici? Mult de când nu te-am mai văzut. Cum o mai duce coșul tău? Foarte bine, zise Percy zâmbind. Uite, ți-am adus în această încărcătură. Dar cine te-a rugat să o duci? Întrebă Salty curios. Controlorul cel gras, răspunse Percy confuz. De ce? Pur și simplu, nu am mai văzut să fie adus lemn aici. Da, ai dreptate, se află lemn acolo. Știi că poate să-și ia singur, dar, mă rog, nu cred că încărcătura este pentru Cranky. Atunci, controlorul cel gras apăruse. Percy, cred că a venit timpul să-ți spun ceva, a spus controlorul cel gras. Da? Încărcătura este de fapt pentru Bulstrode și iar întâmpinăm probleme cu el. Cine este Bulstrode? Întrebă Percy speriat. Șalupa de acolo, continuă controlorul cel gras, arătând direcția opusă cu degetul arătător. Cât timp eu mai aranjez câteva chestii pe aici, pe la docuri, prin depou,
Salty, te rog, du-te și arată lui Percy cine este Bulstrode. Desigur, domnule, spuse Percy. Iubesc să mă simt util. Haide, Percy, vino încoace. El este Bulstrode, zise Salty cu un glas plictisit. Bulstrode era o șalupă nemulțumită. Mereu trebuia să facă remarci nepoliticoase despre locomotivele cu aburi și despre încărcătura care îi era adusă. Singura încărcătură care voia să o ducă era încărcătura cu bușteni. O anumită încărcătură. Doi idioți! Mi-ai adus buștenii odată locomotivă verde nefolositoare. Percy a rămas cu gura căscată. Nu-i venea să creadă că o șalupă putea să fie chiar atât de nepoliticoasă. Se simțea jignit. Tu cum vorbești așa? Cred că de aceea controlorului glas îți vorbește cu așa mare supărare. Chiar înțeleg acum de ce. Dar să știi, îl întrerupse Salty. Cândva era una dintre cele mai bune. Nu mă interesează ce era înainte. Trebuie să stăpânești acest comportament. Știi ceva? Hai că încep să mă enervezi, îi spuse șalupa. Adu încărcătura aia odată. Dar să știi că o să ți-o aduc, zise Percy cu un glas lent. Să nu-mi spui că... Da, Salty, asta o să o fac. Vrei încărcătură, Bulstrode? Ia o încărcătură! Râseră cei doi. Percy, chiar ai făcut una bună. Mai târziu, controlorul cel gras a aflat despre asta. Să nu te obișnuiești, Percy, chiar dacă ai făcut un lucru bun. Șalupa aceea merita o baie. Și toți trei au râs. Sfârșit.